Novena schimbării la față. Ziua a opta. Doamne Iisuse, îți mulțumim și te slăvim pentru că ni te-ai descoperit în multe feluri. Ajută-ne să ne apropiem tot mai mult de tine prin contemplarea tainei schimbării tale la față. Sunt mai multe sfinte taine pe care cu greu le putem pătrunde. Pe muntele Tabor, Tu ai voit să ne descoperi taina dumnezeirii Tale. Petru, Iacob și Ioan au căzut la pământ cu adâncă evlavie la auzul glasului Tatălui. Tot astfel, ar trebui să fim și noi cuprinși de evlavie în prezența Ta, Doamne Iisuse. Te rugăm, Doamne, să-i apropii de Tine pe toți oamenii, iar astăzi Te rugăm mai ales să ne ajut să avem cu toții o sfântă evlavie. Fă să creștem în prietenia cu Tine. Te rugăm ca prin această novenă să ne dăruiești și harurile, pomeniți intențiile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.